Deci de acum ca să se știe, eu am să vă zic că de acum ca să stați o secundă. Așa. Deci am văzut, am căutat, după cum vezi, mor de râs. Bă, și primul sau nu știu al câtelea ăsta, faze comice cu Talking Tom mor de râs. Și un emoji cu mor de râs. Bă, deci, nu știu, pur și simplu am vrut să văd. Și când dau pe el, chiar mor de râs. Hai să vedem împreună cum o să râdeți o să râdeți, jur că o să râdeți cel puțin o dată. Și ca să se știe, de acum o să vă zic iepurașilor. Haideți să începem. Dai să dau așa și așa. Băi, băi, mor, mă de râs, mor. Băi, bă, mor de râs. Hai să... ok. Păi, să-mi ziceți în comentarii, eu mă uit la toate comentariile de la toate videourile, o să văd eu. Vă rog frumos să îmi ziceți dacă să mai reacționez sau nu. Și noi ne vedem cam peste 5 minute să fac un videoclip cu un joc. Pa, iepurașilor!